Mr. Auštrevičius, thank you so much for joining our program. Domnule Auštrevičius, de ce ceea ce nu a fost posibil la Vilnius și Riga ar putea fi posibil zilele acestea la summitul Parteneriatului estic de la Bruxelles? Și anume, posibilitatea partenerilor estici de a deveni membri ai Uniunii Europene. Well, I'm very happy that, first of all, we have the fifth Eastern Partnership Summit. Sunt foarte bucuros că am ajuns la cel de-al cincilea summit al Parteneriatului estic. Asta arată că Uniunea Europeană are o linie politică puternică de apropiere de vecinii noștri estici, care sunt foarte importanți pentru Uniunea Europeană, căci ei oferă securitate, stabilitate și cooperare economică. Lucrurile au evoluat de la Vilnius încoace. În Vilnius, țările încă mai dezbăteau posibilitatea de a semna sau nu acordurile de asociere. Acum avem 3 țări cu acorduri de asociere, cooperăm în baza unei platforme de cooperare foarte serioase și care se desfășoară pe mai multe planuri. Însă eu nu văd o promisiune imediată de aderare la Uniunea Europeană. Ceea ce văd eu este recunoașterea faptului că țările din Parteneriatul estic au aspirații europene. Uniunea Europeană trebuie să fie foarte bucuroasă că în vecinătatea noastră sunt țări care doresc să continue să se alăture proiectului nostru. Partenerii noștri estici văd Uniunea Europeană ca pe o zonă de stabilitate, cooperare, prosperitate, o adevărată promisiune pentru viitor. There are countries which want to continue and join us, so we don't look so hopeless, probably even in Brussels, that we are seen as a zone of stability, growth, cooperation, prosperity, and kind of promise for future. Vor primi după acest summit Moldova, Ucraina și Georgia un tratament special din partea Uniunii Europene? Well, we have to agree from very start that association agreements as well as deep free trade agreements, these are 3 agreements with those countries. Acordurile de asociere, ca și acordurile de comerț liber și aprofundat, precum și acordurile pentru liberalizarea vizelor, pentru cele 3 țări menționate de dumneavoastră, reprezintă o platformă pentru o cooperare foarte extinsă și complexă. Nu vorbim aici de dialogul politic. Nu presăm aceste țări să accepte pozițiile noastre. Le oferim însă experiența și expertiza noastră în aplicarea reformelor, pentru că, având acest exemplu, aceste țări să devină mai competitive. Nu dorim să avem în vecinătatea noastră state eșuate. Dorim să le vedem ca țări care cresc, care se dezvoltă, să le vedem stabile din punct de vedere politic, iar aceste acorduri, care au fost și sunt pentru noi experimentale, să fie aplicate mai departe, cu seriozitate. Acum introducem acest principiu, mai mult pentru mai mult, iar acest principiu trebuie aplicat. Cele 3 țări, Georgia, Moldova și Ucraina, se află în fruntea cursei și încep să aibă rezultate în aplicarea reformelor. Haideți să luăm ca exemplu liberalizarea vizelor. Aceste țări au de implementat sute de prevederi tehnice și cred că aceasta va avea drept consecințe dezvoltarea pozitivă a acestor țări, fapt care le va transforma în bine și va crește diferența dintre ele și celelalte state din Parteneriatul estic. Eu sunt pentru mai multă cooperare cu țările pregătite pentru asta, care doresc și care sunt capabile să ofere rezultate. Very different countries in a close future. I mean those 3 ones who already signed. So that's why I am for more cooperation with those countries which are ready, want and able to deliver. My last question, Mr. Auštrevičius. Frozen conflicts. Conflictele înghețate erau să blocheze summitul precedent. Anticipați aceeași situație și acum? I hope the European Union will play a more comprehensive and more effective role as a global player. Eu sper că Uniunea Europeană va juca un rol mai cuprinzător și mai activ ca actor global. Dorim ca Uniunea Europeană să fie un actor mai influent și mai puternic pe scena internațională. Acestea fiind spuse, nu înțeleg de ce nu am vrea să jucăm mai tare aici, în vecinătatea noastră. Apropo și de aceste conflicte înghețate care uneori devin fierbinți și care durează de prea mult timp. Declarația finală a summitului va preciza că Uniunea Europeană dorește să se implice mai mult în găsirea unor soluții, să înființeze chiar instituții care să identifice rezoluții pentru aceste conflicte. Nu ne dorim conflicte la granițele noastre, căci mai devreme sau mai târziu aceste conflicte ne afectează și pe noi. Iată de ce sper că Uniunea Europeană va folosi această șansă pentru a asista aceste țări în rezolvarea conflictelor de pe teritoriile lor. I hope the European Union will use this chance to assist those countries and to fulfill its own status. Mr. Auštrevičius, thank you so much for this interview. Thank you. Pleasure of mine.